Bună seara, recomandări pentru ca copilul să asculte mai bine de părinți și găsirea persoanei potrivite pentru căsătorie. Pentru o mamă singură, vă rog. Foarte greu, într-adevăr, mai ales dacă ești singură, dar nu e imposibil să ne gândim că Sfântul Ioan Gură de Aur a fost copilul unei mame văduve. La 21 de ani, soțul ei a murit, ea a rămas văduvă, singură, cu copilul, cu Sfântul Ioan Gură de Aur și l-a crescut minunat încât Libaniu, marele profesor de retorică păgână al lui Ioan Gură de Aur, se minuna pentru că era cel mai bun student al lui Sfântul Ioan Gură de Aur și zicea: ce mame, ce femei sunt creștinele, ce mame sunt creștinele. Și le admira foarte mult pentru că reușeau de unele singure, fără soți, cum s-a întâmplat în mai multe părți ale țării, pentru că în multe situații românii, vieții de ei au murit mulți, mai ales bărbați în războaie, cum se întâmplă acum în toată Moldova, de auzim astea răstoaiei, a Iloaiei, toate sunt așa, însă cuvântul, numele acestea de familie dovedesc că mulți dintre bărbați lipseau, nu pentru că erau nepăsători, nu pentru că erau bețivi, nu pentru că erau făcuți la întâmplare cu oricine, cum se spune acum în glumă, ci pentru că acești oameni creștini adevărați. Știți că în Ardeal austriecii s-a făcut o bună cercetare și a situațiilor nașterilor, morților, cununiilor, cum se făcea în zona austriacă, și acum recercetând dosarele acestea și registrele nașterilor românești din Ardeal, se dovedea că în anumite perioade din an nu se năștea nimeni. Și se mira, ne-a mirat toată lumea, se mira acum oare de ce în anumite perioade se nășteau mulți și în altele nu se năștea nimeni. Și după aceea a venit în minte cuiva că era cu 9 luni înainte, erau posturi pe care românii le țineau cu seriozitate, așa țineau și moldovenii. Era altă rânduială, altă seriozitate în vechime legat de lucrurile acestea. Deci nu se pune problema că se numesc așa familiile moldovenești pentru că erau neserioși și necinstite femeile și ce prostii se spun acum și bancuri. Nu. Ci pentru că marea majoritate a acestor soți mureau în războaie și în invaziile tătare și turcești și, eu știu, ale cazacilor și care secerau pur și simplu populația și mai ales bărbații care ieșeau la luptă, pe femeile îi izolau în munți, le duceau în peșteri cu copiii ca să scape, iar ei își puneau viața. Și aceste femei reușeau să-și crească copii, iată, că au născut sfinți nenumărați, de care spune Sfântul, spune Dimitrie Cantemir că mișunau codrii Ceahlăului de Șihaștri. Oameni mari s-au născut din aceste femei și credincioși, așa cum un asemenea copil care i-au murit ambii părinți și trăia numai bunica, a fost Sfântul Ioan Iacob. Sfântul Ioan Iacob, care a fost crescut admirabil de bunica lui și a ajuns un sfânt mare, un om al lui Dumnezeu. Și asta e lucru mare. Deci cum să fie crescuți acești copii cu frică de Dumnezeu, apropiat de Sfintele Taine, apropiat de frica de Dumnezeu, apropiat de gândul și de cinstirea părinților, fără de care nu se poate nimic, și folosindu-se cât mai mult și cred că rugăciunea, exact cum Părintele Arsenie Boca spunea, când nu mai poți vorbi cu copilul tău, vorbește cu Dumnezeu despre copilul tău, cred că asta este o putere a mamelor și a părinților, în general, și a părinților, și a tatălui, și a mamei, incredibilă, incredibilă. Noi tot ne înfricoșăm și ne speriem de blestemele părinților. Sunt nimic blestemele părinților față de puterea de binecuvântare a părinților. Sfântul Nicolae Velimirovici povestește spune într-o scrisoare a sa, că niște tineri erau speriați că nu se mai căsătoreau și nu le mergea bine și el le-a cerut acelor tineri să meargă la mama lor care mai trăia și să o roage, să-i spună acelei mamei, tinerii, copiii, care acum erau oameni maturi, ca totdeauna când se va gândi la ei, mama să zică doar un singur lucru: Dumnezeu să binecuvinteze pe copiii mei, să se gândească cu drag, să se gândească cu
ca o rugăciune, ca o binecuvântare să facă și această, n-a trecut mult, și această binecuvântare spusă constant și consecvent, care de multe ori nu trebuie formulată, gândul bun al părinților față de copii rămâne la nivelul inimii, minții, interior, Dumnezeu vede aceste gânduri, nu trebuie să le formulăm noi neapărat exterior. Acestea imediat s-au vădit în lucrare, în putere și copiii s-au căsătorit și au ajuns oameni la casele lor și rânduiți.